Grațioasele lebede de pe lac au plecat spre o altă locație. Dacă în urmă cu câteva zile, reprezentanții primăriei Făgăraș au reușit să demonteze fântânile arteziene, ieri au fost adunate lebedele și transportate într-un adăpost. Ca și în ceilalți ani, frumoasele păsări au ajuns la o gospodărie din Sâmbăta de Sus. Cele 14 lebede sunt cazate de două zile într-o gospodărie din Sâmbăta de Sus, unde sunt hrănite, adăpostite în mod corespunzător, și vor reveni în primăvară pe lacul cetății. Proprietarii le vor îngriji și le vor preda de-abia la primăvară. Prezența lebedelor pe lacul care înconjoară cetatea Făgăraș nu este întâmplătoare. Ele fac parte dintr-un proces de reconstituire istorică. Documentele secolului al XVII-lea arată că pe lac erau 6 lebede.